Bine v-am la un nou episod. Azi vă arăt cum să faceți mușchi. Așa. O să țin un mix. O să zic ceva frumos. După aia ne apucăm de sală. Dacă se poate. Știu că, Davi, știu că te uiți la videoclipul ăsta să mă atii. Mă puteți lăsa în pace, oleac, măcar stau și eu. Bă, nu mă puneți toți să cânt, toți să mă băgat atâta în belele. Nu mai vreau să fiu singur, vreau să stau cu actul singur. Așa, să, în primul rând, stați cu prietenii voștri, care sunteți prieteni buni. Vă rog frumos, din toată inima mea, lăsați-mă în pace. Promit că o să fac în fiecare zi vloguri, adică concurs, 24 de ore, o să fac ultimul care pierde, ultimul care câștigă. Uite, așa, vloguri, șmecheri. Pe canalul ăsta vin cele mai nebune vloguri. Numai, dacă vreți să faci ceva, să vezi canal bine, meritat, canal de gaming, tot, lăsați-mă în pace să fiu singur, mă puteți lăsa în pace. Vă rog frumos din toată inima mea, lăsați-mă în pace. Că nu vreau să fim cum era în atunci, adică înainte să vin eu. Adică când eram atunci din clasa a 5, acum eram prieteni, așa, mai povesteam. Vă rog frumos, lăsați-mă în pace, din toată inima mea, lăsați-mă. Vă mulțumesc. Acum vă explic cum faceți abdomene. Asta. Deci vă puneți așa pe un pat, întins, așa, și dacă aveți un pat sau ușor sau ceva, sau dacă nu aveți, puneți un obiect și vă țineți pe picioare. Și faceți, țineți genunchii și fie apropiați de picioare, așa, mâinile pe cap și ridică-te. 1, 2, 3, la 30 ai pătrățel. Deci faci, durează ca să faci așa în fiecare zi, o săptămână durează. Dacă nu aveți halteri ridicați, puneți 2 sticluri cu apă, îmbăți și legați și faceți mușchi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Așa. Deci dacă vreți cele mai nebune vloguri de pe acest canal, și știți că în vara asta rupem YouTube-ul. O să mă duc la pește, o să mă duc în vacanță, nu la mamaia, la bunica înseamnă, așa, o să mă duc la Dureu, vara asta o să fim cel mai nebun. Dar am o surpriză pentru toți canalii mei, toți oamenii mei care se uită pe acest canal. O să-mi cumpăr o dronă. Cu acea dronă o să conectez să filmez până după ce iau drona, așa, sper că mă auzi. După ce iau drona, o să conectez la să filmez, să vedeți atunci când o să vedeți, o să vă arăt tot, biserica, satul, tot satul. Așa, nu uitați pe butonul la mare de like. Dacă vreți multe like-uri, dar numai o să gurăm, dacă vreți așa ai multe de clipuri nebune,
Dacă vreți multe clipuri nebune, vreau doar o rugăminte la voi. Să mă lăsați în pace. Matei și cu David. Bă, știu că sunteți prieteni, dar nu suport când vă luați de mine. Adică faceți mișto. Adică nu faceți mișto, dar mă pun și cu... Dar nu-mi place să cânt. Adică... Îmi place să fiu singur, atât. Să fiu singur, adică să mă bagi nimeni în seamă. Și mă întrebați... Bă, uite, doar... Uite, dacă nu facem altceva. Nu mă împuneți mai cânt. Eu nu o să mai cânt, dacă îmi spuneți. Dar dacă vreți să mai fiu prietenul vostru, adică eu să fiu în continuare, nu mă puneți mai cânta, că e greu, eu sunt mic. Și uite. Deja îmi primesc și un ban pe YouTube. Vedeți că îl întrețin pe tata, deja are chișorul în gips, trebuie să-l ajut, dă-i mâncare, du-te, dă drumul la animale, du-și dă drumul la câine seara, sunt multe. Și vreau să rămân singur. Atâta vă rog, atât. Vreau să fiu și eu singur. Nu vreau să am probleme în familie. Păi zice, dar uite că... Nu mai vreau să mai am probleme în familie. Vreau doar să fiu normal. Nu mai vreau să... În fiecare zi Madalin cântă, Madalin de fă aia, Madalin fă aia. Nu mai vreau să fiu singur, adică vreau să... mai prieten, dar nu vreau să fac mai prostii. Vreau să fiu și eu singur, atât. Atâta vă rog. Sper că vreau doar să fiu singur, e valabil la toți. Nu numai la Matei și David. La toți până să fiu... Toți. Vreau să mă lăsați în pace. Nu mai vreau să mai... Nu mai vreau să mai cânt. Vreau să stau în pace. Sper că v-a putea... Sper că ați văzut acest videoclip. Vă urez o zi minunată. Ne vedem data viitoare cu același vlog. Vedem la școală cum e mâine. Dacă e rău, dacă e rău, mă supăr. Nu mai fac niciun videoclip. Dacă e bine, asta dacă e bine și frumos să nu mă las la întrebări, promit că mâine vă arăt ce fac. Deci mâine vă zic dacă mâine e bine, adică nu mă pun la întrebări, vă zic mâine și fac eu în fiecare zi, adică de dimineață până seara. Da? Deci dacă mă pun la întrebări, cânt așa, nu mai vreau atât. Poate rămas să cânt. Deja mi-am probleme în casă cu cu cearta, cu bani, cu de aia. Nu mai vreau să mai fie asta, că o să mă bat acasă. Dacă mă bate, nu o să mai am telefonul, știți, mai zic că 2 săptămâni, nou vloguri, nou distracții, nou nica. Vă rog frumos, lăsați-mă pe acasă, fiu și eu în liniștea mea. Vă rog frumos, vă rog, din tot sufletul ăsta, lăsați-mă în pace. Vă urez o zi plăcută, la revedere.